numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți. Înălțați-i lui Dumnezeu cântări de bucurie pe tot pământul, cântați mărire numelui Său, măriți slava Lui prin laudele voastre. Aleluia! Iubiți credincioși, suntem în zi de duminică, ziua Domnului, zi în care sărbătorim Paștele Săptămânii, zi în care sărbătorim Învierea Domnului. Suntem chemați și astăzi, în cea de-a treia duminică din timpul pascal, să împărtășim cu toții bucuria Învierii Domnului, să înălțăm lui Dumnezeu cântări de bucurie, să-i mărim slava prin laudele noastre. Ne dispunem sufletele pentru a primi prezența Domnului, pentru a ne bucura de faptul că ne vorbește prin cuvântul Său, se face prezent în Sfânta Euharistie și ni se oferă ca hrană. Pentru ca participarea noastră la această Sfântă Liturghie să fie deplină, acum cu umilință, recunoscând că suntem greșitori, păcătoși în fața lui Dumnezeu, cu încredere îi cerem iertare. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea, din vina mea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru. Să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică.
excelsis Deo. Dumnezeule împărate ceresc, Dumnezeule părinte atotputernic, îți mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Iisuse Hristoase, Doamne Dumnezeule, mielul lui Dumnezeu, Fiul Tatălui, care iei asupra Ta păcatele lumii, miluiește-ne. Tu singur ești sfânt, Tu singur Domn, Tu singur preaînalt, Iisuse Hristoase, împreună cu Duhul Sfânt, într-o mărirea lui Dumnezeu Tatăl. Amin. Să tresalte pururi de bucurie poporul Tău, Dumnezeule, căci ai reînnoit tinerețea sufletească. Dăruiește-le credincioșilor Tăi care se veselesc acum, pentru că le-ai redat demnitatea de fii. Harul să aștepte recunoscători cu speranță neclintită ziua învierii lor. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Citire din Faptele Apostolilor. În zilele acelea, Petru s-a adresat poporului. Dumnezeul lui Abraham, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Iacob, Dumnezeul părinților noștri, l-a glorificat pe Fiul Său Iisus, pe care voi l-ați dat în mâinile lui Pilat și l-ați renegat înaintea lui, pe când el judecase să-l elibereze. Voi l-ați renegat pe cel sfânt și drept, și ați cerut să fie grațiat un om criminal. Voi l-ați ucis pe cel care conduce la viață, dar Dumnezeu l-a înviat din morți pe acesta căruia noi îi suntem martori. Și acum, fraților, știu că din neștiință ați făcut aceasta, la fel ca și conducătorii voștri, dar Dumnezeu a împlinit astfel ceea ce promisese de mai înainte, prin gura tuturor profeților, că unsul său va suferi. Așadar, convertiți-vă
și întoarceți-vă pentru ca păcatele voastre să fie iertate. Cuvântul Domnului. Fă să răsară peste noi, Doamne, lumina feței Tale. Fă să răsară peste noi, Doamne, lumina feței Tale. Când strig către Tine, răspunde Dumnezeul dreptății mele. Din strâmtorare m-ai scos în larg, ai milă de mine și ascultă-mi rugăciunea. Știți că Dumnezeu face minuni pentru cel credincios. Când strig către El, Domnul mă aude. Spune cine ne va arăta ce este bine. Fă să răsară peste noi, Doamne, lumina feței Tale. Pace și adorm îndată, căci numai Tu, Doamne, mă faci să locuiesc în siguranță. Citire din scrisoarea întâia Sfântului Apostol Ioan. Copiii mei, vă scriu acestea ca să nu păcătuiți. Dar dacă cineva ar păcătui, avem un apărător la Tatăl, pe Iisus Hristos cel drept. El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre. Dar nu numai pentru păcatele noastre, ci și pentru ale lumii întregi. Din aceasta știm că Îl cunoaștem, dacă păzim poruncile Lui. Cine spune, eu Îl cunosc, dar nu păzește poruncile Lui, este mincinos și adevărul nu este în el. Însă, dacă cineva păstrează cuvântul Lui, într-adevăr, iubirea Lui Dumnezeu în el este desăvârșită. Cuvântul Domnului.
Iisus să explică-ne Scripturile, fă ca inimile noastre să se aprindă când Tu în suți ne vorbești. Domnule să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Luca. În acel timp, discipolii le-au povestit cele de pe drum și cum a fost recunoscut de ei la frângerea pâinii. Pe când ei vorbeau acestea, Iisus a stat în mijlocul lor și le-a spus: pace vouă! Speriați și cuprinși de teamă, credeau că văd un duh. Dar El le-a spus: de ce v-ați tulburat și de ce se ridică aceste gânduri în inima voastră? Priviți mâinile și picioarele mele, căci Eu sunt. Pipăiți-mă și vedeți. Duhul nu are carne și oase, cum mă vedeți pe mine că am. Și spunând acestea, le-a arătat mâinile și picioarele. Însă pentru că ei, de bucurie, încă nu credeau și se mirau, Iisus le-a spus: aveți aici ceva de mâncare? Ei i-au dat o bucată de pește fript și luând-o, a mâncat-o înaintea lor. Apoi le-a spus: acestea sunt cuvintele pe care vi le-am spus când încă eram cu voi, că trebuie să se împlinească toate cele scrise despre mine în legea lui Moise, în profeți și în psalmi. Atunci le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scripturile și le-a spus: așa este scris, Hristos trebuia să sufere și să învie din morți a treia zi și să fie predicată convertirea în numele Lui spre iertarea păcatelor la toate neamurile. Începând din Ierusalim, voi veți fi martorii acestor lucruri. Cuvântul Domnului. Cucernici părinți, iubiți credincioși, Hristos a înviat. Ce înseamnă pentru noi a cunoaște pe cineva, a cunoaște bine o anumită persoană? Oare înseamnă să știm doar cum arată din punct de vedere exterior, care îi sunt trăsăturile feței sau ce înălțime are? Oare a cunoaște pe cineva se limitează doar la faptul de a schimba câteva vorbe fugitive din când în când? Sau oare această cunoaștere se bazează doar pe faptul că suntem prieteni de mult timp pe Facebook sau pe oricare altă rețea de socializare? Dacă ar fi să ne luăm după numărul de prieteni sau de abonați pe care îi avem online, am putea concluziona că suntem înconjurați de foarte multă lume care ne cunoaște. Cu siguranță, toate acestea sunt un punct de plecare, reprezintă baza pe care ulterior se poate construi o întâlnire mai în profunzime. Dar adevărata cunoaștere înseamnă mult mai mult decât atât. Iar Evanghelia pe care tocmai am ascultat-o ne poate ajuta puțin în acest sens. În acest fragment, luat din Evanghelia după Sfântul Luca, ne este prezentată o altă întâlnire a lui Iisus cu discipolii săi după ce a înviat din morți. Hristos le apare din nou
ucenicilor săi. Dar prima reacție a lor este aceea de teamă, de frică, pentru că nu sunt capabili să-L recunoască pe Cel care a venit în mijlocul lor. Textul ne spune că, speriați și cuprinși de frică, au crezut că văd un duh, au crezut că văd o fantomă. Dar vedem astăzi că Iisus realizează câteva gesturi prin care îi ajută să-L cunoască cu adevărat. Priviți mâinile și picioarele mele, căci eu sunt. Pipăiți-mă și vedeți, căci eu sunt Duhul, nu are carne și oase, precum mă vedeți pe mine că am. Și ca și cum aceste gesturi nu ar fi fost de ajuns, Hristos cere ceva de mâncare și se dă o bucată de pește fript, iar El o mănâncă înaintea lor. Cu toate că Iisus înviat nu mai avea nevoie de hrană, având în vedere că era un trup glorificat, un trup transformat, făcea parte dintr-o altă sferă, sfera cerească. El face totuși acest lucru pentru a-i face pe ucenicii săi să nu se mai îndoiască de prezența sa reală în mijlocul lor. Face așadar gesturile cu care ucenicii erau obișnuiți înainte de patima, moartea și învierea sa. Iubiți credincioși, a cunoaște cu adevărat pe cineva și în cazul nostru a-L cunoaște cu adevărat pe Hristos, înseamnă să ai un raport personal cu El. Înseamnă să intri în legătură profundă cu El. Nu este de ajuns să știm câte ceva despre Hristos sau despre religie în general, ci adevărata cunoaștere presupune întâlnirea cu Dumnezeu, presupune să avem încredere deplină în El. Se povestește că la un moment dat, la o masă cu invitați de seamă, un actor celebru îi impresiona pe invitați recitând din poeziile lui Mihai Eminescu. Din dorința de a impresiona și mai mult, la un moment dat îi întreabă pe cei prezenți în sală dacă vor să recite o poezie anume. Timid, un preot care era prezent, îi cere să recite un psalm, psalmul 4, pe care de altfel l-am ascultat și l-am cântat împreună la această sfântă liturghie după prima lectură. Actorul a spus că va recita respectivul psalm cu condiția ca și preotul să-l recite, iar acesta a fost de acord. Astfel că actorul și-a început proclamarea. Când stric către tine, răspunde-mi Dumnezeul meu. Și așa mai departe. A recitat în mod desăvârșit psalmul până la final, străduindu-se să pună toată emoția de care era capabil în respectivele versuri. Când a terminat, oaspeții fiind impresionați de tonul vocii și de emoția pe care a reușit să o transmită, l-au aplaudat îndelung. A venit apoi rândul preotului. Când a terminat, de data aceasta nu au mai fost aplauze, ci s-a așternut o liniște profundă și au început să curgă lacrimile de admirație în ochii celor care ascultau. Văzând acest efect, actorul a conchis cu următoarele cuvinte. Doamnelor și domnilor, vedeți dumneavoastră, eu știu acest psalm pentru că l-am repetat de multe ori. Însă Părintele îl cunoaște cu adevărat pe Cel căruia i s-a rugat. Îl cunoaște cu adevărat pe Dumnezeu. Iubiți credincioși, a-L cunoaște cu adevărat pe Hristos înseamnă așadar mult mai mult decât de a deține câteva informații despre El. Înseamnă să dăm mărturie despre El oriunde ne-am afla. Înseamnă să împărtășim experiența cunoașterii Lui. Iar a fi martor, tocmai acest lucru înseamnă să vezi, să-ți amintești și să povestești. Astăzi suntem invitați să vedem, dar nu cu ochi indiferenți, ci implicați de eveniment. Astăzi suntem invitați să ne amintim, dar nu ca și cum am reproduce în mod fidel doar evenimentele petrecute, ci pătrunși în profunzime de respectivele evenimente.
Astăzi suntem invitați să povestim, dar nu într-un mod rece, insensibil, ci ca unul căruia i-a fost transformată viața. De multe ori însă, din păcate, mergem doar până la jumătatea drumului, concentrându-ne mai ales pe cunoașterea lui Hristos, fără a fi apoi interesați de împărtășirea acestei cunoașteri dobândite. Dar dacă ar fi să comparăm cu ceva credința noastră pe care o mărturisim, am putea privi la o flacără. Dacă respectiva bucată de lemn nu dăruiește flacăra și altora, ea încet, încet se expune pericolului de a se stinge singură. Dar dacă dă această flacără și altora, ea va străluci mult mai ea va arde mult mai strălucitor. Apostolii, în momentul în care au ajuns la adevărata cunoaștere a lui Hristos, nu au mai putut să țină această bucurie pentru ei înșiși. Nu au mai putut să stea în casă, ci astăzi, în prima lectură, îi vedem în stradă, dând mărturie cu mult curaj despre învierea lui Hristos, fără să le pese de ceea ce ziceau alții. Pentru că adevărata cunoaștere te împinge la mărturie. Iar cea mai profundă și credibilă mărturie pe care noi o putem da este însăși viața noastră de zi cu zi. Faptele noastre sunt cele mai credibile predici pe care putem să le facem în mijlocul oamenilor. Dacă Iisus a înviat, dacă Iisus ne-a redat viața, atunci noi nu putem să nu-L iubim. Nu putem să ne comportăm urât unii cu alții. Nu putem să nu ne mărturisim credința. Dacă facem contrariul, înseamnă că învierea lui Hristos încă nu ne-a atins. Dar dacă învierea lui Hristos ne-a transformat viața, atunci fiecare dintre noi este invitat să devină acea bucată de lemn care nu arde de unul singur, ci împreună cu celelalte. Fiecare dintre noi este invitat să devină o predică vie, asemenea apostolilor. Să-L rugăm așadar pe Iisus înviat din morți, să ne dea harul de a deveni acea predică vie, asemenea apostolilor, și acel foc strălucitor care arde fără încetare în mijlocul oamenilor. Amin. Hristos a înviat. Iar acum cu toții împreună să ne mărturisim credința. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul Cerului și al Pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară, și s-a făcut om, s-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri, șade la dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit.
Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul procede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și agreit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Amin. Fraților preaiubiți, să ne rugăm Domnului nostru Iisus Hristos, care a înviat cu adevărat pentru a-i dărui lumii o viață nouă. Doamne Iisuse Hristoase, învingător al păcatului și al morții, dăruiește-i bisericii tale pacea și bucuria Sfintelor Paști. Te rugăm, ascultă-ne! Dă-le tuturor popoarelor harul să cunoască vestea cea bună a învierii tale. Te rugăm, ascultă-ne! Arată lumii că viitorul îți aparține. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-le celor zbuciumați liniștea prin credința în învierea ta. Te rugăm, ascultă-ne! Ocrotește-i pe toți aceia pentru care suntem datori, a ne rugăm. Te rugăm, ascultă-ne! Fă ca cei răposați să învie glorios prin tine. Ajută-ne să trăim realitatea învierii prin puterea credinței și a Sfintelor Taine. Te rugăm, ascultă-ne! Dumnezeule atotputernic, Tu ai făcut din toți cei care s-au renăscut prin botez un neam preoțesc și regesc. Dă-ne bunăvoință și putere ca să îndeplinim poruncile tale și fă ca tot poporul pe care l-ai chemat la viața veșnică să fie neclintit în credință și sârguincios în fapte bune, prin Hristos Domnul nostru. Și al muncii oamenilor, care va deveni pentru noi pâinea vieții.
rugați-vă, fraților, pentru ca în jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Te rugăm, Doamne, să primești darurile bisericii care tresaltă de veselie și precum i-ai dat sămânța bucuriei pascale, dăruiește-i și rodul fericirii veșnice prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Adevărat, vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul, dar mai ales se cuvine să te lăudăm în chip deosebit în acest timp preasfânt în care a fost jertfit mielul pascal Hristos, Domnul nostru. El nu încetează a se aduce jertfă pentru noi și ca mijlocitor al nostru ne apără pururi în fața ta. Căci, deși jertfit odată, el nu mai moare și dat fiind la moarte, rămâne veșnic vii. De aceea, întreaga omenire, mărturisind adevărul învierii, tresaltă de bucurie. Împreună cu puterile cerești și corurile de îngeri, cântăm și noi imnul măririi tale, zicând fără încetare. Sfânt ești cu adevărat, Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare aduni poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă în numele Tău jertfă curată. De aceea, Doamne,
Te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și, mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor Săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul Meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor Săi, zicând: luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui Meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea Mea. Misterul credinței, moartea Ta o vestim, Doamne, și învierea Ta o mărturisim, până când vei veni. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale și, recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă, celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău, harul ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu prea fericita Fecioară născătoare de Dumnezeu Maria, cu Sfântul Iosif soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, și cu toți sfinții prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francis și Episcopul nostru Petru, cu Episcopul Auxiliar Aurel, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni. Pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde rădăjduim să ne bucurăm și noi de-a purul de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, Ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor.
îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezeiască, îndrăznim a spune. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru ca, ajutați de milostivirea Ta, să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă lasă vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința Bisericii Tale și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu.
Să ne rugăm. Te rugăm, Doamne, privește cu bunătate la poporul pe care ai binevoit să-l reînnoiești prin tainele veșnice și călăuzește-l la învierea trupului spre slava nepieritoare, prin Hristos, Domnul nostru. Bucură-te, Regina Cerului, aleluia! A înviat, precum a zis, aleluia! Bucură-te și te veselește, Fecioară Marie, aleluia! Să ne rugăm, Dumnezeule, care ai binevoit să bucuri lumea prin învierea Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, fă-ne, te rugăm, ca prin născătoarea Lui, Fecioara Maria, să dobândim bucuria vieții veșnice, prin același Hristos, Domnul nostru. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Îngere al lui Dumnezeu, care ești păzitorul meu, luminează-mă în această zi, păzește-mă, povățuiește-mă și cârmuiește-mă pe mine, care-ți sunt încredințat ție, prin mila lui Dumnezeu. Amin. Preasfântă inima lui Iisus, inimă neprihănită a Mariei, fericite Anton Durcovici. Vă mai rețin atenția puțin cu câteva anunțuri. Părintele Felician Tiba, responsabilul oficiului pentru pastorația familiei, ne amintește că sâmbătă și duminică, 21 respectiv 22 aprilie, la centrul Gaudium et Spes de la Traian Roman, va avea loc întâlnirea de primăvară a familiilor. Tema acestei ediții este comunicarea în familie. Iată o ofertă pentru familii cu dublu efect, odihnă, să-i zicem, destindere și formare, împărtășire. Acele familii dintre dumneavoastră care sunteți interesate să participați, găsiți detalii la afișier sau la biroul parohial. Duminica viitoare, părinții copiilor care se pregătesc pentru întâia împărtășanie sunt rugați să ia parte la liturghia de la 9:15, liturghia copiilor, și să rămână după liturghie pentru a stabili detalii legate de celebrarea care se apropie. Tot duminica viitoare, a patra duminică din timpul pascal, este și duminica bunului păstor, duminica vocațiilor. Cam fiecare an suntem solicitați să răspundem cu generozitatea noastră la colecta care se face pentru susținerea vocațiilor la Sfânta Preoție și la viața consacrată. Mulțumiri celor care au participat ieri la ziua de formare pentru lectori și animatorii cântului liturgic. Sperăm ca ceea ce au învățat să fie pus în practică și să folosească spre o mai bună și mai demnă desfășurare a celebrărilor liturgice, atât în comunitatea noastră, cât și în celelalte comunități ale decanatului de Iași, care și-au trimis și ei slujitorilor liturgici. Mulțumiri speciale tuturor dumneavoastră care de-a lungul postului mare ați adunat speranțe în acele cutiuțe prezentate duminica trecută. A fost o colectă specială, să-i spunem internațională, ținând cont de faptul că pe lângă moneda noastră și cea europeană au fost oferite monede și din alte țări, Ungaria, Cehia, Anglia, Moldova, America și chiar China. Suma totală, aproximativă, a fost de 9.000
750 de lei. Mulțumiri din partea celor care se vor bucura de darul dumneavoastră și fie ca bunul Dumnezeu să răsplătească fiecare bănuț pe care l-ați oferit. Vă dorim tuturor să aveți în continuare un timp pascal binecuvântat de prezența celui înviat în sufletele dumneavoastră, în familiile dumneavoastră. Hristos a înviat! Domnul să fie cu voi! Dumnezeu, care prin învierea Fiului Său unul născut, a binevoit să vă facă parte de darul răscumpărării și al înfierii, să reverse asupra voastră bucuria binecuvântării sale. Voi, care prin răscumpărarea adusă de Hristos ați primit pentru totdeauna libertatea, prin dărnicia Lui să aveți parte de moștenirea veșnică. El în care ați crezut să vă dea harul ca trăind în sfințenie, să vă învredniciți să ajungeți în patria cerească. Și binecuvântarea lui Dumnezeu Atotputernicul, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, să coboare asupra voastră și să rămână pururea cu voi. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace, aleluia, aleluia.